Fiul meu tocmai anunțase o tranzacție de 18 milioane de lei când i-am spus că îmi lipseau 48.000 pentru operație. Mi-a răspuns că nu avea bani. Fiica mea a scos 30.000 din micul ei laborator și și-a lăsat furnizorul neplătit. A doua zi, fiul meu a venit cu soluția. Putea achita totul dacă îmi puneam cota din spațiul familiei în garanția proiectului său. Până la prânz trebuia să aleg între data operației, banii fiicei și semnătura mea. Dacă ați fi fost în locul meu, ați fi acceptat? Scrieți în comentarii, apăsați butonul de apreciere și abonați-vă. Acum vă spun ce preț a avut refuzul meu. În dimineața în care am primit devizul, am ținut foaia între degete ca pe o piesă ieșită din toleranță. O întorceam spre lumină, îi verificam antetul, apoi suma, deși o știam deja. 48.000 de lei. Atât mai lipsea pentru intervenția programată la clinica privată, unde făcusem investigațiile și unde echipa îmi cunoștea cazul. Coordonatoarea îmi explicase și traseul prin sistemul de contat. Nu-mi spusese că acela era închis, nici că aveam o singură salvare. Îmi spusese doar că, dacă voiam să păstrez continuitatea și intervalul rezervat pentru săptămâna următoare, plata trebuia confirmată până miercuri. Am întrebat-o de 2 ori dacă mutarea cu câteva zile ar schimba ceva. A răspuns corect, fără să mă sperie și fără să mă liniștească ieftin. Medicul nu recomanda amânări inutile, însă nimeni nu putea promite rezultatul unei operații, indiferent de zi. Mi-am băgat devizul în mapa albastră și am plecat pe jos spre stație. Brașovul era rece, cu zăpadă veche strânsă la borduri, iar oamenii treceau pe lângă mine cu sacoșe și cafele. Pentru ei eram un pensionar cu o mapă. Pentru mine, fiecare pas făcea un calcul. Aveam economii, dar nu destule. Pensia intra peste 9 zile. Puteam vinde ceva, dar nu în 2 dimineți, fără să pierd jumătate din valoare. Garajul în care îmi țineam bancul de lucru, aparatele de măsură și sculele adunate în 40 de ani, nu fusese niciodată în mintea mea avere. Era locul unde încă mai știam cine sunt. După ce murise soția mea, acolo reparam câte un aparat pentru vecini și îmi făceam cafeaua în termosul ei. Tot acolo mă ascunsesem și de copii, aproape 2 luni, cu diagnosticul în buzunar. La prânz am deschis pe telefon înregistrarea evenimentului firmei lui Radu. Nu ca să-l spionez. Un fost coleg îmi trimisese linkul cu mesajul: "Băiatul tău a ajuns mare." Pe ecran, fiul meu stătea sub un panou luminos și vorbea despre tranzacția de 18 milioane de lei, prin care firma lui intrase într-un proiect nou de construcții. Lumea îl aplauda. El mulțumea echipei, partenerilor și familiei care l-a învățat să nu se teamă de risc. Mi-am amintit de primul lui eșec, când îi plătisem datoriile vânzând terenul părinților mei. N-am spus asta nimănui. Nici atunci, nici acum. L-am sunat după ce s-a terminat filmarea. Radu mi-a răspuns din mașină, grăbit, dar bine dispus. "Ce faci, tată? Ai văzut? În sfârșit respirăm și noi." Vocea mi s-a oprit exact acolo unde trebuia să înceapă cererea. Toată viața reparasem lucruri înainte să afle altcineva că sunt stricate. Am privit mapa albastră de pe masă și am spus suma dintr-o singură încercare. "Îmi lipsesc 48.000 pentru operație. Termenul este miercuri. Poți să mă ajuți?" În mașina lui s-a făcut liniște. Apoi am auzit semnalizarea și un oftat. "Ce operație?" I-am spus ce-i ascunsesem. Nu toate detaliile, fiindcă nici eu nu le puteam rosti încă, dar destule. Radu m-a certat că nu i-am spus, apoi și-a coborât vocea, ca într-o negociere. "Tată, tranzacția aia nu înseamnă că am 18 milioane în cont. Sunt bani de firmă, etape, obligații. Eu acum sunt mai strâns decât eram acum o lună. N-am cerut 18 milioane. Știu, dar nu am de unde să scot 48.000 până miercuri. Îmi pare rău, chiar nu am." Am întrebat dacă putea măcar o parte. A repetat că nu. Înainte să închidă, mi-a promis că va căuta o soluție după ce se așează lucrurile. Miercuri era peste 2 zile. Lucrurile lui aveau nevoie să se așeze. Ale mele tocmai începuseră să alunece. După amiază, Ioana a intrat în apartamentul meu fără să-și scoată geaca. Avea făină pe mânecă și miros de unt copt în păr. Cineva îi spusese că mă văzuse la clinică. În Brașov, dacă ai lucrat 40 de ani cu aceiași oameni, veștile merg uneori mai repede decât ambulanța. "De când știi?" m-a întrebat. Am încercat să-i spun că nu voiam să o încarc. A pus cheile pe masă atât de tare încât au lovit cana. "Nu m-ai protejat, m-ai lăsat să aflu de la un client care îl cunoaște pe portar." Nu aveam răspuns bun.
I-am arătat devizul. Ioana l-a citit în picioare, apoi m-a întrebat cât aveam și cât lipsea. Nu m-a lăsat să rotunjesc. A deschis aplicația băncii și mi-a arătat soldul firmei ei, 32.000 și ceva. A doua zi trebuia să plătească făina, untul, cutiile și avansul unei femei care o ajuta la o comandă mare. Îți trimit 30.000, a spus. Restul îl găsim. Nu, aceia sunt banii de marfă. Și tu ești tatăl meu. Tocmai de aceea nu-i iau. Ioana și-a scos în sfârșit geaca. S-a așezat și a făcut ce făcea de copil când se hotăra să nu plece. Și-a strâns părul cu elasticul de la încheietură și a pus telefonul între noi. Eu hotărăsc ce fac cu banii mei. Tu poți să-mi spui adevărul, nu să alegi în locul meu. Mi-a cerut numărul contului clinicii, i-am spus că plata mea trebuia făcută prin portal și că nu acceptam nimic înainte să discutăm despre furnizor. Atunci a transferat banii direct în contul meu cu explicația împrumut pentru cheltuieli medicale. Când am auzit semnalul telefonului, nu m-am simțit salvat. M-am simțit ca și cum tocmai scosesem o piesă bună din utilajul ei ca să țin în viață utilajul meu. Am sunat furnizorul ei chiar de față cu ea, nu ca să negociez în numele ei, ci ca să aud prețul alegerii. Ioana mi-a luat telefonul și a vorbit singură. A cerut să împartă plata în două. Bărbatul de la celălalt capăt a rămas politicos, însă i-a spus că untul fusese rezervat numai până dimineață și că fără suma întreagă îi putea trimite cel mult jumătate din cantitate. Comanda ei pentru o aniversare de firmă era vineri. Jumătate de unt însemna jumătate de prăjituri sau ingrediente cumpărate mai scump din magazine. O rezolv, mi-a spus după ce a închis. Am recunoscut fraza. Era aceeași pe care o folosiserăm toți trei ca să nu cerem ajutor. Eu îmi ascunsesem boala. Radu își ascundea lipsa de bani în spatele unei tranzacții. Ioana ascundea acum gaura din laborator ca să pot respira eu. I-am propus să-i trimit banii înapoi și să încep imediat demersurile pentru ruta decontată. Nu pentru că ar fi fost o rută mai slabă, ci pentru că îmi trebuia timp să înțeleg ce puteam păstra din investigații și când aș fi fost preluat. Ioana a spus că vom întreba a doua zi, dar că nu-mi permitea să transform existența unei alternative într-un motiv de a mai ascunde o săptămână situația. Și Radu? A întrebat. I-am povestit conversația exact, inclusiv partea corectă. 18 milioane era valoarea unei tranzacții a firmei, nu soldul lui personal. Ioana nu l-a înjurat. A rămas câteva secunde cu palma pe deviz. Poate chiar nu are, dar putea să vină, putea să întrebe ce facem, măcar atât. Înainte să plece, a deschis frigiderul, a aruncat 2 cutii expirate și mi-a scris pe o foaie orele la care urma să mă sune. Nu era tandrețe de film, era furia ei pusă în ordine. Seara am scos din dulap actele garajului, carnetul cu economii și mapa în care țineam documentele spațiului comercial rămas de la vechiul service. Din acel spațiu dețineam o cotă. Radul folosea de câțiva ani ca showroom, fără chirie, după o înțelegere spusă la masa de Paște. Eu considerasem că ajut începutul firmei. El îl renovase și ajunsese să vorbească despre loc ca despre un sediu al lui. Am așezat hârtiile după dată. Când lucram în metrologie, o eroare mică se vedea numai dacă nu te grăbeai. Printre copiile de carte funciară am găsit o mapă gri pe care nu o recunoșteam. Radu o lăsase cu o săptămână înainte, când venise să caute un certificat vechi. Înăuntru era un proiect de contract cu numele firmei lui și datele imobilului. Am citit prima pagină, apoi pe a doua am găsit cota mea, descrisă ca parte dintr-o garanție pentru finanțarea următorului proiect. Nu era semnătura mea acolo, nu era nici ipotecă înscrisă, era doar un proiect. Dar lângă locul rezervat proprietarului fusese lipit un bilețel. Victor, notar marți înainte de prânz. Marți era a doua zi. Am fotografiat fiecare pagină și am pus mapa exact unde o găsisem. La 10:30, Radu mi-a trimis primul mesaj după refuzul lui. Tată, cred că am găsit o variantă. Vin dimineață, să nu plătești nimic până vorbim. Pe ecran, cuvântul variantă arăta aproape liniștitor. Pe masă, lângă devizul operației și transferul Ioanei, avea deja forma unei condiții. Radu a venit marți la 8:45. Nu sunase la ușă de 2 ori de când avea cheie de la mine, dar în dimineața aceea a apăsat lung, de parcă eu îl țineam pe hol intenționat. Purta același palton din filmarea firmei,
însă nu mai avea zâmbetul de pe scenă. A intrat, a văzut mapa gri lângă deviz și s-a oprit. Ai umblat în actele mele? Le-ai lăsat printre actele mele. A luat mapa și a verificat-o repede. Mi-am dat seama că nu se temea că lipsea ceva, ci că citisem destul. I-am pus cafea fără să-l întreb. Radu a rămas în picioare și mi-a spus că proiectul era doar o variantă de lucru, pregătită de oamenii lui pentru un credit punte. Cota mea din spațiul comercial urma să fie inclusă temporar în garanție, alături de alte bunuri ale firmei. După câteva luni, spunea el, ar fi fost scoasă. Fără semnătura mea nu intră nimic, am spus. Evident, tocmai de aceea voiam să discutăm. Atunci de ce scrie că sunt programat azi la notar? Radu a privit bilețelul și l-a desprins. A spus că asistenta lui rezervase preventiv un interval, fiindcă notarii nu își schimbau programul după crizele familiei noastre. Apoi și-a pus telefonul pe masă și mi-a arătat un mesaj netrimis către contabilitate. În el apărea suma de 48.000 de lei. Am găsit banii, tată. Pot să-i trimit astăzi, dar trebuie să închidem și dosarul acesta. Finanțatorul așteaptă garanțiile până la prânz. A rostit cele două lucruri ca și cum ar fi fost întâmplător vecine. Am împins devizul spre el și proiectul spre mine. Trimite banii dacă vrei să mă ajuți. Despre cotă discutăm după ce mă operez, cu un avocat al meu și fără cronometru. Radu și-a strâns buzele. Pentru prima dată nu a mai spus că nu are bani. Nu funcționează așa, a spus. Banii aceștia îi scot dintr-o linie care se deschide tocmai cu garanțiile. Nu am un sertar cu numerar. L-am rugat să-mi arate unde era scris că suma pentru operație venea din acea linie. A început să explice structura finanțării, apoi s-a oprit și a schimbat direcția. Spațiul, spunea el, era folosit de firma lui, fusese renovat pe cheltuiala lui și valora mai mult datorită afacerii. Eu nu pierdeam nimic. Ipoteca putea privi numai cota mea și numai după consimțământ. Tocmai de aceea proiectul era în fața mea. Dacă nu pierd nimic, de ce îți trebuie semnătura mea înainte să-mi dai banii? Pentru că sunt aceeași soluție financiară. Pentru tine. Radu s-a așezat. Mi-a spus că avea peste 40 de angajați, familii care depindeau de plățile următoare și un proiect care putea aduce firmei stabilitate. O cotă ținută moartă într-o clădire veche putea proteja toate acele salarii, iar el, în schimb, îmi rezolva operația în 2 ore. În vocea lui nu era doar lăcomie, era și frică. Îi văzusem frica aceea cu 20 de ani înainte, când prima lui firmă se prăbușise și venise la mine cu ochii roșii. Atunci nu îi cerusem nimic în schimb. Dacă finanțarea cade, cota mea poate fi urmărită? Am întrebat. Teoretic, orice garanție are un risc. Practic nu ajungem acolo. Asta nu este măsurătoare, este speranță. Mi-a răspuns că eu judecam afacerile ca pe un șubler și că lumea reală nu avea toleranțe perfecte. Am fotografiat din nou pagina cu descrierea garanției de față cu el. Nu aveam de gând să public nimic. Voiam doar să nu mă trezesc după o anestezie, că îmi aminteam altfel conversația. Ioana a sunat în timp ce încă vorbeam. Am pus telefonul pe difuzor, numai după ce i-am spus că Radu era lângă mine. Ea voia să știe dacă luasem legătura cu clinica. Radu i-a răspuns înaintea mea că rezolva plata, apoi a adăugat că eu mă împotriveam singurei variante rapide. Ce variantă? A întrebat Ioana. Radu mi-a făcut semn să nu complic. Am citit titlul proiectului. La capătul celălalt s-a auzit o tavă pusă jos. Tu ai spus că nu ai bani, i-a zis ea. Nu am bani personali liberi. Pot crea lichiditate dacă închid finanțarea. Nu mai transformați fiecare soluție într-un proces de intenție. Și banii mei, unde intră în soluția ta? Radu a spus că i-ar restitui imediat ce linia era trasă. Ioana l-a întrebat de ce nu îi spusese asta luni și de ce proiectul fusese pregătit înainte să afle de operație. A urmat o tăcere scurtă. Fiul meu a recunoscut că dosarul garanției exista de câteva săptămâni. Boala mea, spunea el, doar făcea util să rezolvăm ambele probleme odată. Ioana nu a ridicat vocea. Pentru tine sunt 2 probleme. Pentru tata este corpul lui. Pentru mine sunt salariile și marfa. Nu le pune într-un singur contract. Radu a închis difuzorul, apăsând cu degetul pe telefonul meu. Gestul m-a lovit mai tare decât o înjurătură. I-am luat aparatul din mână și am sunat-o înapoi. Ioana mi-a spus să nu semnez până nu vorbea cu cineva care cunoștea actele. I-am răspuns că nu semnam nici după aceea.
nu cât timp ajutorul era legat de acceptarea riscului. Radu s-a ridicat și și-a luat mapa. Mi-a lăsat însă copia pe care i-o cerusem. Nu încerca să-mi falsifice semnătura și nu pretindea că actul producea efecte fără mine. Tocmai asta făcea presiunea mai curată și mai greu de arătat altora. Alegerea era formală a mea, numai că una dintre opțiuni purta data operației. Ai 2 ore să te gândești, mi-a spus din hol. După prânz, finanțatorul își mută atenția spre alt dosar. Dacă spui da, fac transferul înainte să intrăm la notar. Mai întâi banii, apoi discutăm actul separat. Nu pot. Atunci nu ai găsit bani pentru mine, ai găsit prețul semnăturii mele. A plecat fără cafea. După câteva minute, pe grupul familiei a apărut un mesaj de la el. Nu mă acuza direct. Scria că treceam printr-o problemă medicală, că el găsise o soluție completă și că, din păcate, eu refuzam să cooperăm. Le cerea rudelor să nu mă sperie cu telefoane, dar să mă ajute să aleg rațional. Formularea părea grijulie, niciun cuvânt despre ipotecă. Primul m-a sunat un văr din Sfântul Gheorghe. Mi-a spus că la vârsta mea nu era momentul să mă încăpățânez din cauza hârtiilor și că Radu era un băiat care știa finanțe. I-am cerut să-l întrebe ce risc urma să pun pe cota mea. Vărul a tăcut și a recunoscut că nu știa despre ce cotă vorbeam. Am făcut capturi ale mesajului, apoi am răspuns o singură dată. Există un deviz medical și există separat un proiect de ipotecă asupra cotei mele. Nu am refuzat tratamentul. Am refuzat ca plata lui să fie condiționată de semnarea acelui proiect. Radu m-a sunat imediat. De ce bagi familia în acte pe care nu le înțelege? Tu ai băgat-o în boala mea fără să-i spui condiția? Mi-a spus că tocmai distrusesem discreția de care avea nevoie finanțarea. I-am răspuns că discreția lui nu putea fi construită din rușinea mea. A închis, iar câteva minute mai târziu mesajul inițial a dispărut din grup. Captura a rămas. La 11:20 am sunat clinica. Coordonatoarea a verificat fișa și mi-a spus că în cont apărea numai plata mea inițială. Transferul Ioanei era la mine, nu la clinică. Pentru păstrarea intervalului mai lipsea suma din deviz, iar confirmarea trebuia făcută până miercuri la prânz. Dacă nu reușeam, nu eram scos din îngrijire, dar rezervarea internă urma să fie oferită altui pacient, iar echipa căuta următorul loc disponibil. Am întrebat din nou despre ruta decontată, mi-a dat numărul biroului care putea explica pașii și mi-a spus să discut cu medicul despre continuitatea investigațiilor. Nu era o ușă închisă, era însă o ușă care nu se deschidea după calendarul pe care îl cumpărasem deja cu economiile mele. La prânz, fără 5 minute, Radu mi-a trimis fotografia intrării într-un birou notarial. Sub ea a scris: ultima șansă să rezolvăm azi ambele lucruri. I-am răspuns: operația mea nu este avans pentru proiectul tău. După 1 minut au apărut cele 3 puncte care arătau că scria. Au dispărut, au reapărut. În cele din urmă a venit un singur mesaj. Atunci asumă-ți ce urmează și nu spune că nu ți-am oferit o soluție. Am pus telefonul cu fața în jos. Îmi tremurau mâinile și am fost gata să-l sun, numai ca să nu mai aud ceasul. În loc de asta am notat 3 lucruri. Banii Ioanei trebuiau întorși, clinica plătită, iar folosința spațiului scoasă din zona vorbelor de familie. La 1, coordonatoarea m-a notificat. Termenul expira a doua zi. Atunci Ioana mi-a scris că furnizorul nu încărcase marfa. 2 termene ajunseseră pe aceeași masă, iar semnătura mea nu putea salva unul fără să-l pună pe celălalt în pericol. Până marți seara, 3 rude îmi trimiseseră mesaje. Niciuna nu știa ce conținea proiectul. Toate știau însă că Radu găsise bani și că eu mă blocasem într-un principiu. O mătușă mi-a scris că proprietățile rămân, dar sănătatea nu. I-am răspuns că tocmai proprietatea putea să nu rămână dacă finanțarea eșua. Nu m-a contrazis. Mi-a trimis o inimă și m-a rugat să nu distrug familia. A doua zi dimineață am mers la spațiul comercial. Clădirea fusese cândva un service pentru aparatură industrială. După privatizări, pereții se împărțiseră între foști asociați, iar eu păstrasem o cotă moștenită de la un coleg care îmi fusese dator. Radu renovase partea din față, sticlă, lumină caldă, mostre de piatră și machete de clădiri. Pe perete era numele firmei lui. Sub el, într-o ramă, se afla o fotografie cu mine lângă prima lui echipă. Textul spunea că seriozitatea tehnică se transmite în familie.
Recepționista m-a recunoscut și s-a oferit să-l cheme. I-am spus că venisem să văd ce bunuri ale firmei erau în spațiu și cine avea chei. S-a încurcat. Nu exista inventar separat, fiindcă toată lumea considera locul al domnului Radu. Am cerut doar o listă, fără să ating nimic. Un partener îl aștepta în sala de prezentare. Când a auzit numele meu, a venit să-mi strângă mâna și mi-a spus că recomandarea mea cântărise când acceptase prima colaborare. Nu știam că Radu încă folosea acea recomandare. Îi spusesem cu ani în urmă unui singur om că fiul meu muncea serios. Fraza crescuse între timp într-o garanție de caracter pe care nu mai controlam. Radu a apărut din spate și m-a prins ușor de cot. Tată, nu aici. Gestul părea grijuliu. Degetele lui mă împingeau deja spre ieșire. Am rămas lângă recepție. I-am spus partenerului că venisem pentru o chestiune de proprietate și că întâlnirea lui nu mă privea. Radu a râs scurt, ca și cum bătrânul lui tată amesteca iar dosarele. Apoi m-a dus într-o sală mică. Ce încerci să faci? M-a întrebat imediat ce ușa s-a închis. Să aflu cum folosești partea mea și ce trebuie separat dacă nu avem contract. Mi-a spus că investise în renovare, plătise utilități și transformase o ruină într-un spațiu care producea valoare. Era adevărat. Eu îl lăsasem să facă toate acestea fără să stabilim chirie, termen sau obligația de a elibera locul. Confundasem încrederea cu un contract suficient. Nu vin să-ți iau scaunele, am spus. Vreau inventar și o convenție scrisă. Exact acum, când am finanțarea pe masă și tu ai nevoie de operație, exact acum am văzut ce costă lipsa unei hârtii. Radu m-a acuzat că îi speriam angajații și partenerii, apoi și-a schimbat vocea. Mi-a spus să merg acasă, să mă odihnesc și să-l las să repare situația. Dacă acceptam întâlnirea reprogramată la notar, transfera diferența clinicii și îi restituia Ioanei banii în aceeași zi. Oferta devenise chiar mai bună. Riscul rămânea al meu. În sala de alături, partenerul ridicase tonul la telefon. Când a ieșit, ne-a văzut față în față și a întrebat dacă întâlnirea lor se mai ținea. Radu a spus că da. Eu nu l-am contrazis. I-am cerut recepționistei de față cu fiul meu să-mi trimită lista cheilor și a bunurilor până vineri. Partenerul s-a uitat la Radu, apoi la fotografia mea de pe perete. A spus că prefera să amâne discuția până când chestiunile de spațiu erau clare. A plecat cu mapa sub braț. Nu câștigasem nimic, dar pentru prima dată costul aranjamentului nostru oral nu mai cădea numai pe mine. La laborator, Ioana încerca să refacă o cremă cu unt cumpărat la preț de magazin. Jumătate din livrare nu plecase, iar cealaltă jumătate urma să ajungă abia după amiază. Pe masă erau foi cu gramaje tăiate și o listă de produse pe care trebuia să le scoată din comanda de vineri. Femeia care o ajuta împacheta cutii goale. I-am spus ce făcuse Radu pe grup și la showroom. Ioana nu m-a felicitat că îl înfruntasem. M-a întrebat dacă înțelegeam că orice scandal putea lovi și comanda ei, fiindcă același cerc de firme îi cumpăra produsele. Avea dreptate. Un conflict local nu rămânea între patru pereți. Trecea prin recomandări, livrări și oameni care preferau să nu aleagă o tabără. Nu vreau să-l distrugi, mi-a spus. Vreau să nu ne mai folosească. Am promis că nu voi publica proiectul și nu voi acuza pe nimeni de infracțiuni. Urma să clarific numai proprietatea, accesul și numele meu. În schimb, i-am cerut să-mi arate pierderea fără să o micșoreze. A întors spre mine factura furnizorului și confirmarea clientului. Dacă reducea cantitatea, pierdea o treime din comandă și plătea diferența pentru ambalajele deja tipărite. La ora 2, clientul a sunat. Ioana a vorbit în biroul mic, dar ușa nu se închidea bine și am auzit cum încerca să păstreze comanda. Nu a invocat boala mea. A propus alte produse, un termen mai lung și o reducere. Clientul a acceptat doar jumătate din cantitate, fiindcă evenimentul nu putea aștepta. Angajata temporară a fost trimisă acasă pentru 2 zile. Ioana și-a sprijinit fruntea de raft. Asta au cumpărat cei 30.000 pentru tine, a spus. Nu ți-o spun ca să mi-i dai înapoi astăzi. Ți-o spun ca să nu mai numești ajutorul nimic. Mi-am scos telefonul și am arătat lista scrisă după ultimatumul lui Radu. Primul punct era restituirea banilor ei. Ioana s-a enervat iar. Mi-a spus că prioritatea medicală nu se stabilea după rușinea mea și că nu accepta să mă arunc pe prima ofertă de cumpărare a garajului. Atunci facem ambele lucruri corect, am spus. Tu îți protejezi firma,
Eu găsesc altă sursă și plătesc prețul meu, nu pe al lui Radu. Am sunat biroul de informații indicat de clinică și am cerut detalii despre continuitatea investigațiilor pe ruta decontată. Mi-au explicat pașii generali și mi-au spus că intervalele depindeau de evaluarea unității care prelua cazul. Nu exista un răspuns instantaneu. Am cerut clinicii copii ale documentelor medicale la care aveam dreptul și o discuție cu medicul. Nu abandonam alternativa, refuzam doar să pretind că ea ștergea ceasul. Radu i-a trimis Ioanei în acel timp o fotografie cu mine în showroom. Unghiul mă făcea să parcă cert recepționista. Textul era: tata a venit să închidă locul din care plătesc salarii. Vorbește tu cu el. Ioana i-a răspuns: nu mă folosi ca să-i obții semnătura. Apoi a ieșit din conversație și a pus telefonul cu ecranul în jos, exact cum făcusem eu cu o zi înainte. Spre seară, recepționista mi-a trimis lista: 7 chei și bunuri nedelimitate între cota mea și rest. Am salvat-o. Nu îmi dădea dreptul să evacuez pe cineva, măsura doar neglijența mea. Un fost coleg m-a sunat. Radu îi ceruse să confirme finanțatorului că eu eram de acord în principiu. Refuzase să vorbească în numele meu. Băiatul tău este speriat, mi-a spus. Dacă pierde proiectul, îl strânge rău. Frica lui nu poate semna în locul meu. După ce am închis, am primit notificarea clinicii. Plata nu fusese confirmată la termen. Coordonatoarea îmi scria că intervalul rezervat urma să fie eliberat și că mă va suna când echipa identifica următorul loc. Mesajul nu suna a pedeapsă. Tocmai de aceea m-a durut atât de curat. Am sunat-o pe Ioana la laborator și am spus că rezervarea se muta. M-a întrebat dacă mă simțeam rău. Eram la fel, dar frica avea acum o dată lipsă. Vin la tine, a spus. Termină comanda. Eu vin mâine și te ajut la cutii. Înainte să adorm, un unchi a scris pe grup că operația fusese amânată din cauza unui conflict absurd cu actele. 2 rude îl combătimeau pe Radu. Am stins telefonul. Dimineața urma să împachetez prăjituri, iar după amiaza să încep vânzarea lucrurilor mele. Pentru prima dată, planul nu mai depindea de aprobarea fiului meu, depindea de cât eram gata să pierd. Joi, la 5 dimineața, laboratorul Josa era mai cald decât apartamentul meu și mirosea a zahăr ars. Am găsit-o cu ochii roșii, numărând cutiile care mai puteau pleca. Din comanda inițială rămăsese puțin peste jumătate. Untul cumpărat la bucată îi mâncase marja, iar ambalajele cu numărul complet al produselor nu mai corespundeau. Am lucrat la pliat cutii. Degetele mele știau să țină șuruburi mici, dar cartonul lucios îmi scăpa. Ioana m-a corectat de 2 ori, apoi mi-a luat un teanc. Nu ai venit să plătești prin muncă, mi-a spus. Am venit să văd. Atunci uită-te bine. Mi-a arătat mesajul clientului prin care accepta cantitatea redusă și cerea restituirea avansului pentru diferență. Apoi extrasul. După transferul către mine și plățile urgente, în cont mai rămăseseră puțin peste 2000 de lei. Femeia care o ajuta la evenimente fusese trimisă acasă fără cele 2 zile promise. Ioana nu risca falimentul într-o dimineață, dar pierdea încrederea unui client și capacitatea de a cumpăra următoarea marfă la timp. Îți dau banii înapoi, am spus. Din ce? Vând garajul și sculele. A rămas cu banda adezivă în mână. Garajul fusese locul unde mama ei venea să-mi aducă termosul, unde copiii învățaseră să țină o pilă și unde eu păstrasem până și halatul soției după moartea ei. Ioana știa că nu era doar o cameră cu fier. Nu te las să vinzi în panică. Nu ai dreptul să mă oprești, cum nici eu n-am avut dreptul să-ți opresc transferul. Cuvintele mele au întors împotriva ei regula pe care mi-o ceruse. A lăsat banda jos și mi-a spus că libertatea de a dispune de bunuri nu mă scutea de obligația de a nu ascunde prețul deciziei. După ce mașina clientului a plecat cu cutiile, Ioana a închis ușa laboratorului. Pe geam rămăsese un afiș cu comenzi deschise, dar în ziua aceea nu putea accepta nimic nou. Furnizorul îi confirmase că următoarea livrare completă venea numai după achitarea restanței. 30.000 nu sunt toată viața mea, a spus, dar erau plasa mea pentru o lună. Tu ai luat-o fără să-mi spui că Radu îți oferea altceva. Când i-am primit, nu știam de proiect. Știai că ai ascuns boala. Asta a fost prima condiție pe care ai pus-o tu, să pot ajuta doar când nu mai aveam timp să aleg. Nu puteam respinge acuzația. Radu folosise termenul clinicii. Eu îl construisem, fără intenție, prin tăcere.
Am sunat un agent care vânduse garaje în zonă. I-am descris proprietatea și i-am spus că aveam nevoie de un cumpărător rapid. M-a avertizat că rapid însemna sub preț și că sculele trebuiau evaluate separat. I-am cerut să vină în aceeași zi. Ioana a luat telefonul și a adăugat că orice ofertă trebuia pusă în scris cu actele verificate. Nu aproba vânzarea, împiedica doar ca rușinea mea să devină pradă. La prânz, coordonatoarea clinicii m-a sunat cu un nou interval la începutul săptămânii următoare, cu condiția confirmării plății până vineri. Erau câteva zile, nu luni. Medicul voia să mă revadă înainte și mă rugase să anunț orice schimbare. I-am mulțumit și am notat ora. Ioana a auzit. Deci mai avem o zi pentru bani. Pentru restul avem cât ne lasă consecințele. Atunci a intrat femeia care o ajuta temporar. Venise după plata pentru zilele lucrate. Ioana i-a dat banii din casa de marcat și a rămas aproape fără numerar. Femeia a întrebat dacă mai venea vineri. Ioana a spus că nu știa. O pierdere mică, tocmai căpătase chip și drum spre casă. În garaj, agentul a măsurat pereții și a fotografiat ușa. Nu l-a impresionat povestea mea. A verificat actul, accesul și instalația electrică. Mi-a spus că proprietatea era separată de spațiul comercial folosit de Radu, lucru important după zvonurile pe care le auzise deja. Vestea conflictului ajunsese înaintea mea și acolo. Ce zvonuri? Că sunt probleme în familie cu niște cote și garanții. Cumpărătorii fug când aud coproprietate. I-am arătat extrasul garajului. Era numai al meu. Agentul a admis că putea fi vândut, dar urgența și zgomotul din jur reduceau oferta. Pentru încăpere, banc și sculele obișnuite, estima 26.000 de lei dacă acceptam eliberarea în 2 zile. Instrumentele rare puteau aduce mai mult separat, însă aveam nevoie de săptămâni. Am deschis dulapul metalic. Acolo țineam micrometrele, aparatul de măsură și șublerul vechi cu care lucrasem în primii ani. Pe raftul de sus era un mic osciloscop pe care soția mea îl cumpărase din primul ei salariu mai bun, spunând că un bărbat care repară tot merită și o unealtă care să-i arate când greșește. Ioana a venit după ce agentul plecase. I-am spus suma. Dacă vindeam tot, puteam să-i restitui cea mai mare parte din bani, dar nu plăteam și clinica. Economiile mele acopereau o parte din diferență, însă rămânea o gaură. Atunci nu semneze astăzi, a spus ea. Am spus că îți dau banii înapoi. Și eu spun că nu îi primesc dacă asta te scoate din programare. Ne aflam iar unul în fața celuilalt, fiecare încercând să-l salveze pe celălalt împotriva voinței lui. De data aceasta am oprit cercul. Îi primești pentru că sunt ai firmei. Eu cer restul, nu de la Radu. Am scos agenda cu numerele foștilor colegi și am încercuit numele fostului nostru maestru. Fostul maestru m-a recunoscut după voce, dar n-a înțeles imediat de ce îl sunam. Îi cerusem sfaturi, scule, oameni, niciodată bani. I-am spus diagnosticul și suma care rămânea după vânzare. A tăcut suficient cât să-mi imaginez refuzul. Cât știu? A întrebat. Copiii și jumătate din Brașov, dacă îl întreb pe fiul meu. A râs odată, fără veselie. Mi-a spus că Asociația Foștilor Tehnicieni avea un fond mic pentru urgențe, dar nu putea scoate 10.000 fără decizie. El, personal, îmi putea împrumuta 3.000. Pentru restul trebuia să vorbească cu oamenii și să le explic eu, nu să inventeze o colectă. Nu vreau donații. Atunci fă contracte. Ai predicat o viață că ce nu măsori nu există. Măsoară și datoria. Mi-a cerut până vineri dimineață. Termenul clinicii era vineri la prânz. Am acceptat și am simțit cum rușinea mi urcă în gât. Era mai ușor să pierd garajul decât să aud un coleg întrebând de ce copiii mei nu mă puteau ajuta. Totuși, i-am trimis devizul și o propunere de rambursare din pensie. Nu am trimis proiectul lui Radu. Împrumutul meu nu trebuia vândut prin rușinea altuia. La ieșire, Ioana a luat halatul mamei de pe cui. Pe acesta nu-l dai cu garajul. Cumpărătorul nu plătește pentru haine. Nu vorbeam despre cumpărător. L-am păturit și l-a pus în mașina ei. Eu am început inventarul. Pentru fiecare obiect scriam o valoare și o destinație. Când am ajuns la șublerul vechi, Ioana mi l-a luat din palmă. Și acesta rămâne. Dacă intră în lot, poate ridică prețul. Cu cât? 200 de lei? Nu vinzi dovada că ai avut o viață pentru 200 de lei. Nu am insistat.
Era primul lucru pe care acceptam să mi-l salveze, fără să-l transform într-o datorie. Seara, Radu a venit la laborator și a pus pe masă o ofertă. Dacă mergeam vineri la notar, achita clinica, îi restituia Ioanei transferul și acoperea marfa pierdută. Ioana l-a întrebat ce se întâmpla dacă proiectul nu rambursa finanțarea. Radu a spus că riscul era controlat. Ea i-a cerut să garanteze în scris pierderea cotei. El a oferit doar o garanție morală. Moral, ai garantat și că ai grijă de tata, a răspuns ea. Radu s-a întors spre mine. Îți vinzi atelierul pe nimic și te împrumuți de la pensionari ca să demonstrezi ce? Că prețul ajutorului meu îl plătesc eu. Este sinucidere financiară, dar nu pune cota mea în proiectul tău. Ioana a spus că nu era de acord cu graba mea, dar că asta nu-i dădea lui dreptul la semnătură. Nu mai decideam unul pentru altul. Radu a strâns oferta și a plecat. În ușă, mi-a spus că după prânzul de vineri nu mai putea proteja nici intervalul clinicii, nici afacerea Ioanei, nici locurile de muncă ale firmei lui. 3 frici puse într-o singură propoziție. După plecarea lui, clinica a confirmat termenul de la prânz. Ioana a scos confirmarea transferului către mine. Mâine îmi arăți întâi contractul de vânzare, mi-a spus. Apoi îmi dai banii, numai dacă ai și restul pentru clinică. Banii aceștia nu mai stau la negociere, nici viața ta. Dimineața urma să semnez vânzarea atelierului. Dacă foștii colegi nu acopereau diferența, pierdeam locul unei vieți și tot nu ajungeam la operație. Vineri, la 8, cumpărătorul a venit cu agentul și un notar ales de el. Notarul nu evalua boala și nici prețul, verifica identitatea, actele și voința mea. M-a întrebat separat dacă înțelegeam ce vindeam și dacă eram presat. Am răspuns că eram presat de timp, nu de cumpărător, și că acceptam prețul de 26.000 de lei. Ioana a citit contractul înaintea mea. Garajul era descris corect, separat de spațiul comercial. Termenul de eliberare era de 2 zile. Sculele trecute în anexă plecau odată cu el, cu excepția halatului și a șublerului. Cumpărătorul a întrebat de ce lipsea un obiect atât de ieftin. Ioana i-a spus că nu era de vânzare. N-a mai insistat. Am semnat. Transferul urma să intre în câteva ore. Când am pus pixul jos, am simțit o oboseală pe care nu mi-o dăduse clinica. 40 de ani încăpeau într-o anexă de 2 pagini. La 9, fostul maestru m-a sunat. 4 colegi promiseseră împreună 31.000 de lei. Cu cei 3.000 ai lui ajungeam la 34.000. Vânzarea garajului și 4.000 din economiile mele puteau restitui separat banii Ioanei. Pentru clinică mai lipseau 14.000. Mai vorbesc cu 2, mi-a spus. Dar unul vrea să știe de ce nu plătește Radu. Spune-i că Radu oferă bani cu o condiție pe care nu o accept. Ce condiție? I-am explicat scurt. Fostul maestru nu m-a întrebat dacă fiul meu era rău. M-a întrebat dacă garanția putea ajunge la executare. I-am spus că orice garanție reală avea un risc, chiar dacă proiectul putea reuși. Atunci nu semna, a spus, dar să nu-mi cer să mint oamenii că împrumutul nostru n-are risc. Și noi putem să nu ne mai vedem banii. Era prima formă de ajutor care nu pretindea că riscul dispăruse. La clinică, medicul m-a consultat din nou. Nu mi-a spus că zilele pierdute mă condamnau și nici că nu contau. Mi-a explicat ce urmăreau până la intervenție și ce simptome trebuia să anunț. Când l-am întrebat dacă să renunț la intervalul privat și să continui demersurile decontate, a refuzat să transforme o decizie financiară într-o sentință medicală. Aveam dreptul să aleg traseul, iar echipa îmi putea preda documentele necesare. În hol am primit confirmarea transferului pentru garaj. Am mutat imediat 30.000 de lei către Ioana, folosind 4.000 din economiile mele. La explicație am scris restituire integrală împrumut. Am trimis dovada, apoi am rămas cu telefonul în palmă. Ioana m-a sunat. Ai plătit clinica? Nu încă. Atunci de ce ai făcut asta? Pentru că furnizorul tău nu poate aștepta rezultatul meu. Nici medicul tău. I-am spus de cele 34.000 promise și de cei 2 colegi încă nehotărâți. A închis după ce mi-a cerut să nu plec din clinică. Peste 20 de minute a apărut lângă automatul de cafea. Era furioasă, dar nu mi-a trimis banii înapoi. A acceptat că restituirea era limita mea și a sunat furnizorul chiar acolo. Plata refacea livrarea de luni și îi permitea să accepte o comandă mică pentru săptămâna următoare.
Banii s-au întors la muncă, mi-a spus. Acum îi pui și pe ai tăi la muncă. Am depus în portalul clinicii cei 34.000 veniți prin primele contracte. Mai lipseau 14.000 pe care colegii încercau să-i strângă. Coordonatoarea a anotat plata parțială, fără să promită că intervalul va rămâne după prânz. La ieșire, Radu mă aștepta lângă mașină. Știa deja de vânzare. Ai vândut garajul sub preț ca să-mi faci în ciudă, a spus. L-am vândut ca să-i dau Ioanei banii înapoi. Și operația o plătesc. Radu mi-a arătat pe telefon un mesaj de la agent. Cumpărătorul întrebase dacă bunul era într-adevăr separat de disputa familiei. Fiul meu susținea că nu el răspândise zvonul, dar oameni din firma lui discutaseră după vizita mea la showroom. Poate spunea adevărul. Un zvon nu are proprietar după ce pleacă din prima gură. Mi-a cerut să anulez vânzarea dacă mai era posibil și să accept finanțarea. I-am spus că actul fusese semnat și banii transferați. Pentru prima dată a părut sincer șocat. Ai sacrificat singurul loc în care mai lucrai. Da. Pentru o semnătură pe care puteai să o retragi când refinanțam? O ipotecă nu se retrage pentru că mă răzgândesc. Radu s-a plimbat între mașini. A spus că finanțatorul începuse să ceară alte garanții mai scumpe, iar proiectul putea pierde un contract. Nu era doar orgoliul lui. Angajații chiar puteau simți costul. Totuși, nimeni nu îi întrebase dacă voiau ca salariile lor să fie argumentul pus pe patul meu. Îți retrag oferta, a spus. Nu mai pot scoate niciun leu. Dacă te ajut acum fără dosar, recunosc în fața tuturor că am mințit despre structură. Nu ți-am cerut să recunoști nimic. Ți-am cerut să separi ajutorul de garanție. Pentru mine nu sunt separate. Acea propoziție era adevărul cel mai limpede pe care mi-l dăduse. Nu dovedea infracțiune. Dovedea doar că în mintea lui boala mea devenise o fereastră de finanțare. Radu a plecat. Înainte să urce în mașină, mi-a spus că directoarea lui financiară mă va suna probabil și că ar fi bine să nu o trag în conflict. Nu știam încă de ce femeia voia să vorbească cu mine. Apelul a venit la 4. Femeia s-a prezentat și mi-a cerut o întâlnire într-un loc neutru. Nu voia să trimită documente și nu putea discuta la telefon. Am propus o cafenea. A ales parcarea unei hale dezafectate de lângă centură, unde nu ne cunoștea nimeni. I-am spus Ioanei unde mergeam. Ea a vrut să vină, dar directoarea financiară ceruse să fiu singur. Am stabilit să-i trimit locația și să o sun după o jumătate de oră. Nu mă temeam de femeie. Mă temeam să nu transform curiozitatea într-o dovadă pe care nu o puteam proteja. Înainte să plec, fostul maestru mi-a trimis 2 acorduri semnate și dovada transferurilor. Un coleg adăugase 8.000, altul 4.000. Ajungeam la 46.000. Mai lipseau 2.000 pentru plata clinicii, iar fostul maestru spunea că le acoperea el dacă nimeni nu răspundea până dimineață. Fiecare împrumut avea termen, rată și cont. Niciunul nu era cadou. Am sunat coordonatoarea. Plata completă nu mai putea fi confirmată până la ora stabilită. Intervalul a fost mutat pentru marți dimineață, cu plata finală luni. Nu m-a certat. Mi-a repetat ce simptome trebuia să raportez și a notat că voi veni la control dacă apărea vreo schimbare. Când i-am spus Ioanei, a închis ochii. Încă 4 zile. Da. Și garajul este deja vândut. Da. Nu a încercat să mă consoleze. A spus că va veni zilnic și că nu voi merge singur la clinică. Am acceptat. Acesta era un alt preț. Să las pe cineva să vadă că nu puteam controla calendarul. În parcare, directoarea financiară mă aștepta într-o mașină mică, nu în automobilul firmei. A coborât cu telefonul în mână și mi-a spus din prima că nu îmi putea arăta conturile companiei și că nu venise să-mi dovedească faptul că Radu avea bani. Atunci, de ce ați venit? Pentru că numele dumneavoastră apare într-un dosar, ca și cum acordul ar fi fost o formalitate. Eu am spus că nu avem acordul. Mi-a arătat pe telefon un schimb de mesaje. Cu 3 săptămâni înainte, Radu ceruse garanția și scrisese că tatăl va înțelege când vede pachetul complet. După operație, apăruse mesajul. Avem un termen real. Includem transferul medical în închidere. Nu mi-a permis să fotografiez. Mesajele arătau cronologia și pârghia. Nu că Radu avea milioanele. Urmărea pierderea spațiului, ori comisese o infracțiune. De ce mi-arătați? Pentru că mi-a cerut să spun finanțatorului că familia este de acord. Nu voi spune.
dar nici nu vreau să ajungă mesajele în presă. Am promis că nu-i folosesc numele și nu public. Radu aflase deja de refuzul ei și probabil urma să o scoată din dosar. Telefonul ei a sunat, a privit ecranul și a închis. Este el. A plecat fără să-mi lase vreo copie. Eu am rămas cu notițele făcute în agenda mea și cu limitele lor. Când am sunat-o pe Ioana, i-am spus numai esențialul. Radu pregătise garanția înainte și legase ulterior banii de termenul meu. Ea m-a întrebat dacă puteam demonstra. I-am răspuns că nu, public și nu complet. În drum spre casă, Radu mi-a trimis un mesaj. Ai ales să bagi angajații mei în familia noastră. De acum nu mai există nicio ofertă și nicio protecție. Nu mai aveam ofertă, aveam însă pierderea atelierului, operația mutată și adevărul limitat că toate acestea nu fuseseră un accident de calendar. Sâmbătă dimineață am eliberat garajul. Cumpărătorul venise cu 2 oameni și o dubă. Nu era nepoliticos, avea termenul din contract. Fiecare cutie ieșea pe ușă cu o etichetă. Eu stăteam lângă banc și verificam anexa, deși nu mai exista nimic de negociat. Ioana a adus termosul mamei ei și 2 sandvișuri. Șublerul era în geanta ei. Când oamenii au ridicat osciloscopul, m-am întors spre perete. Nu voiam să le cer să-l lase. Îl vândusem conștient. Durerea nu anula consimțământul. Fostul maestru a venit cu ultimele contracte. Cei 48.000 de lei erau strânși de la 6 oameni, cu transferuri separate. Ne-am așezat pe ultima ladă și am semnat exemplarele. Ratele încăpeau în pensia mea dacă renunțam la lucrările mici și trăiam atent. Dacă tratamentul continua cu alte costuri, urma să renegociez, nu să dispar. Acum poți plăti luni, a spus el. Pot. Și fiul tău? Nu mai este sursa banilor. Nu i-am povestit mesajele directoarei financiare. Promisesem să protejez sursa. I-am spus doar că văzusem destul pentru a ști că operația fusese legată intenționat de dosar. Telefonul meu a sunat. Era recepționista showroom-ului. Radu îi ceruse să nu mai trimită informații și schimbase 2 iale. Mă întreba dacă eu îi cerusem lista în calitate de proprietar sau doar de tată. În calitate de coproprietar, am răspuns. Nu încerca să alegi între noi. Trimitem doar ce ai trimis deja și păstrează ordinul lui. În ziua în care pierdusem un spațiu al meu, fiul meu încerca să-mi închidă accesul la celălalt. Nu mai era o discuție despre o semnătură. Era momentul să transform limitele în acte. Am cerut un extras actual de carte funciară și am sunat un avocat recomandat de Asociația Foștilor Tehnicieni. Nu i-am cerut să-l distrugă pe Radu. I-am arătat actele cotei, proiectul nesemnat, lista cheilor și înțelegerea noastră orală. Mi-a explicat ce puteam face fără să inventăm efecte rapide, să notific încetarea folosinței gratuite, să cer inventarierea și predarea accesului într-un termen rezonabil și să declar clar că nu consimțeam la ipotecă. Dacă firma contesta, disputa nu dispărea printr-o scrisoare. Pot schimba eu iala? Nu transforma o problemă de folosință într-un război de uși. Notificăm, fixăm probele și cerem predarea. Sfatul nu mi oferea satisfacție instantanee, îmi oferea o cale pe care o puteam susține. În timp ce verificam proiectul notificării, directoarea financiară mi-a trimis un singur mesaj. Nu mai gestionez dosarul, vă rog să respectați ce am stabilit. I-am răspuns doar, da, nu știam dacă fusese concediată sau mutată. Nu aveam dreptul să o transform în martor public fără acordul ei. Radu m-a sunat imediat după ce avocatul a cerut firmei o adresă oficială pentru corespondență. Acum îmi trimiți avocați? Îți trimit o notificare despre spațiul meu. După ce ai speriat finanțarea și ai atras-o pe directoarea mea de partea ta, nu este de partea mea. A refuzat să confirme ceva ce nu era adevărat. Am regretat imediat formularea. Îi dezvăluisem mai mult decât trebuia. Radu a închis. Câteva minute mai târziu, femeia mi-a scris. M-a întrebat ce v-am arătat. I-am cerut scuze și i-am spus exact ce rostisem. Nu a răspuns. Adevărul limitat avea deja un cost pentru altcineva. Duminică, Radu a venit la apartament. Nu a intrat. A rămas pe palier și mi-a arătat telefonul cu un mesaj de la finanțator. Dosarul trebuia refăcut cu alte garanții, iar termenul proiectului se muta. Mi-a spus că 2 subcontractori își amânau oamenii și că partenerul care plecase din showroom cerea clarificări. Asta ai vrut? Am vrut să nu pui partea mea în garanție.
Același lucru. Nu. Consecința proiectului tău nu este intenția mea. Radu m-a acuzat că mă ascundeam în spatele cuvintelor. Poate avea dreptate într-o măsură. Știam că refuzul meu îl costa și nu puteam pretinde că pierderea lui îmi era indiferentă. Dar diferența rămânea. Eu retrăgeam numai ce mi-aparținea. El ceruse să-mi folosesc boala pentru a-i ieftini finanțarea. I-am spus că luni plăteam clinica din vânzare și împrumuturi. Fața lui s-a schimbat. Te-ai împrumutat de la oamenii aceia? Cu contracte. M-ai făcut de râs în fața tuturor. Nu le-am cerut să te judece. Le-am spus condiția. Radu a spus că în oraș, condiția și judecata erau același lucru. Foștii mei colegi aveau copii în firmele furnizorilor lui. Povestea urma să circule. Mi-a cerut să le spun că ne înțeleseserăm. Am refuzat. Atunci să nu mai folosești numele firmei mele pentru nimic, a spus. De acord. Și tu nu mai folosești numele meu ca recomandare. A privit spre mine ca și cum îi luam un bun. I-am amintit fotografia din showroom și fraza despre seriozitatea transmisă în familie. A spus că era doar omagiu. I-am răspuns că un omagiu încetează când cel omagiat îl retrage. Radu a coborât scările. Nu îi trimisesem încă notificarea, dar tocmai stabilisem a doua limită. Spațiul și numele meu plecau împreună din afacerea lui. Luni dimineață am făcut transferul final către clinică. Coordonatoarea a confirmat suma și intervalul de marți. Plata dovedea sursa și rezervarea, nimic mai mult. Nu îmi promitea vindecarea. Am trimis Ioanei contractele de împrumut și graficul ratelor. A venit cu o sacoșă de mâncare și le-a citit la masa mea. Nu i-a plăcut că prima rată începea atât de repede. I-am spus că o pot plăti din pensie. Ea a propus să preia o parte. Am refuzat, iar când a ridicat vocea, i-am amintit ce învățaserăm. Putea oferi, eu puteam refuza, fără să ne pedepsim. Bine, a spus, dar dacă tratamentul cere altceva, îmi spui înainte să vinzi și pereții. Am promis. Avocatul a trimis notificarea către firmă. Folosința gratuită înceta, cheile și inventarul trebuiau predate într-un termen stabilit, iar orice discuție despre o convenție nouă urma să fie separată de finanțare. Declarația mea de neconsimțire la ipotecă era anexată. Documentul nu evacua pe loc, fixa însă voința pe care Radu o descrisese altora drept acord în principiu. Răspunsul firmei a venit printr-un jurist. Investițiile făcute în spațiu trebuiau discutate, iar termenul propus era prea scurt. Nu contestau cota mea, dar cereau negocieri. Era exact limita despre care fusesem avertizat. Actul deschidea o procedură, nu închidea ușa. Am acceptat o întâlnire după operație, cu condiția ca fotografia și recomandarea mea să fie scoase imediat. În aceeași după-amiază, recepționista mi-a trimis o poză a peretelui gol. Radu îndepărtase rama. Nu am simțit victorie. Fotografia aceea fusese făcută când încă eram mândru de el. Retragerea ei nu ștergea mândria, doar oprea folosirea ei ca instrument. Seara, directoarea financiară mi-a scris că fusese mutată temporar de pe proiect, nu concediată. Nu cerea ajutor. Îmi cerea din nou tăcere. Am șters notițele cu numele ei și am păstrat numai cronologia în agenda mea. Înainte de internare, Ioana m-a dus la garaj pentru ultima predare. Bancul fusese demontat. Pe podea rămăseseră urme mai deschise acolo unde stătuseră dulapurile. Cumpărătorul a verificat contorul și a primit ultima cheie. Gata, a spus. Un cuvânt administrativ pentru o pierdere care nu avea nimic administrativ. În mașină, Ioana mi-a dat șublerul învelit în halatul mamei. I-am cerut să le țină până ies din clinică. Radu a scris formal. Am primit notificarea. Juristul va răspunde. I-am trimis ora operației ca să nu poată spune că nu știa. După câteva minute a apărut. Am înțeles. Atât. Ioana m-a întrebat dacă mă doare. Nu știam dacă vorbea despre boală sau despre mesaj. Mă doare că am așteptat până acum să pun lucrurile în scris. Și mie mi-a costat tăcerea ta o comandă. Știu. Am verificat plățile. Banii ei erau restituiți, clinica achitată, colegii aveau contracte. Niciun leu nu mai venea cu o condiție ascunsă. La spital, coordonatoarea a verificat documentele și mi-a repetat pașii. Ioana a rămas persoana de contact. La rubrica pentru un al doilea apropiat, am scris numele lui Radu și numărul lui, deși nu știam dacă va răspunde. În noaptea aceea, fiul meu a trimis un mesaj. Dacă vrei să vin, spune-mi. Am citit de 3 ori. Nu era scuză.
Era o cerere de instrucțiuni, venită de la omul care încercase să-mi organizeze alegerea. I-am răspuns: vino dacă vrei să fii fiul meu, nu veni să discutăm actele. Nu a confirmat. Dimineața urma să aflu dacă limita mea lăsa loc unei prezențe sau numai unui scaun gol. Radu nu era în salon când asistenta m-a pregătit. Ioana stătea pe scaun cu geanta între picioare și răspundea la mesaje de la laborator. Furnizorul îi livrase marfa, dar una dintre comenzi fusese preluată de altă cofetărie. Banii se întorseseră la muncă. Încrederea clientului nu se întorcea prin transfer. Cu puțin înainte să fiu dus, telefonul Ioanei a sunat. Juristul firmei lui Radu ritrimisese din greșeală și ei un mesaj destinat grupului intern. Firma refuza predarea cheilor până la lămurirea investițiilor și anunța că orice întrerupere a activității producea prejudicii. Ioana nu era parte în discuție, dar Radu o pusese anterior în toate copiile, ca reprezentant al familiei. Îl sun, a spus. Nu acum, trimite mesajul avocatului și ieși din conversație. Tu intri în operație, iar el deschide alt front. Tocmai de aceea nu îl ducem în sala asta. A urmat ceasul medical, întrebări, verificări, semnături pentru intervenție. Consimțământul de acolo nu semăna cu proiectul lui Radu. Riscurile erau spuse, alternativele discutate, iar refuzul meu nu era cumpărat cu salvarea altcuiva. Am semnat după ce am întrebat ce nu înțelegeam. Pe coridor, chiar înainte să se închidă ușa, l-am văzut pe Radu venind. Nu purta paltonul bun, avea cămașa șifonată și telefonul în mână. S-a apropiat de Ioana, apoi de mine. Am venit. Bine, putem opri notificarea până ieși? Ioana a înjurat încet. Eu l-am privit pe fiul meu. Ai venit ca fiu sau ca administrator? A deschis gura, dar asistenta a împins patul. Ultimul lucru pe care l-am văzut înainte de cotitură a fost Radu rămânând între sora lui și ușa liftului, fără răspuns. Când m-am trezit, timpul nu mai avea margini curate. Auzeam aparate și pași, iar gura mi era uscată. Un medic mi-a spus că intervenția se încheiase și că urma monitorizarea. Nu mi-a spus că eram vindecat. Proba mergea mai departe pentru analiză, iar pașii următori depindeau de rezultat. Ioana a intrat după ce am fost stabil. Mi-a spus întâi ce conta. Medicii comunicaseră, ea înțelesese, nu apăruse nimic ce trebuia ascuns în acel moment. Apoi mi-a spus că Radu plecase înainte de final. A stat 2 ore, a adăugat. După aceea l-au sunat de la firmă. Nu am întrebat dacă mă ținuse de mână. O singură voce nu trebuie să inventeze gesturi ca să umple o absență. Pe telefon aveam un mesaj de la el. Sper că a fost bine. Trebuie să rezolv o urgență cu spațiul. Vorbim când poți. I-am răspuns abia seara. Intervenția s-a terminat. Despre spațiu vorbești cu avocatul. A doua zi, avocatul mi-a explicat urgența. Radu mutase în showroom o prezentare importantă, sperând să salveze partenerul care amânase. Notificarea mea îi obliga să dezvăluie că folosința era contestată. Partenerul ceruse alt loc și o confirmare scrisă că firma avea dreptul să rămână. Radu nu putea oferi o convenție nouă fără mine. Puteți negocia după externare, mi-a spus avocatul. Nu semnați nimic sedat, obosit sau presat. I-am cerut să trimită o propunere simplă. Firma putea organiza prezentarea o singură dată, fără recunoașterea unui drept permanent, dacă scotea numele meu, preda lista completă a cheilor și confirma data eliberării. Nu voiam să folosesc operația ca să-i lovesc angajații. Voiam să opresc folosirea nelimitată. Radu a refuzat prin jurist. Acceptarea unei date de eliberare, spunea el, îi slăbea poziția. Prefera să mute prezentarea și să ceară despăgubiri ulterior. Fiul meu alesese să plătească o mutare decât să recunoască o limită. În a 3-a zi, am aflat că prezentarea avusese loc într-o sală închiriată. Partenerul ceruse verificări și refuzase recomandarea mea drept argument. Radu pierduse bani, viteză și încredere, nu compania, iar catastrofa promisă nu se produsese. Ioana a venit cu o supă și un teanc de facturi ale laboratorului, nu ca să mi le plătească cineva, ci ca să lucrăm la grafic. Avea din nou marfă, însă venitul redus al comenzii nu acoperea toate cheltuielile lunii. Urma să lucreze singură o perioadă și să amâne cumpărarea unui cuptor. Asta este partea mea de preț, a spus. Nu o transforma în discurs despre sacrificiul fiicei. Eu am ales transferul și am greșit când am crezut că pot opri totul cu bani. Iar eu am greșit când ți-am lăsat doar 2 zile să alegi.
Am notat pierderea exactă și am stabilit că nu-i mai dădeam sfaturi despre firmă decât dacă mi le cerea. Era o reparație mică, dar reală. Radu a sunat în timp ce ea era acolo. A cerut să vorbească numai cu mine. I-am pus telefonul la ureche, nu pe difuzor. Tată, juristul tău vrea cheile în 10 zile. Nu avem unde muta tot. Ați avut ani fără contract și zile de la notificare. Propune un termen concret și chirie pentru perioada de tranziție. Îmi cer chirie pentru renovarea făcută de mine? Îți cer să nu mai numești gratuitatea drept proprietate. Mi-a spus că mă schimbasem după operație. I-am răspuns că schimbarea începuse înainte, când găsisem numele meu într-un proiect pe care nu îl acceptasem. Înainte de externare, Radu a venit din nou. De data aceasta n-a adus acte. A pus o pungă cu fructe pe noptieră și a rămas în picioare. Ioana era la laborator. M-a întrebat ce spusese medicul. I-am răspuns că intervenția trecuse, dar analiza și controalele urmau. A dat din cap și s-a uitat la perfuzie. M-am speriat, a spus. Când te-au dus și n-ai mai răspuns. Era prima propoziție despre el, nu despre finanțare. Am lăsat-o să stea între noi. Și eu m-am speriat. Radu a tras scaunul. Mi-a povestit că la prima lui firmă, după ce îi plătisem datoriile, își jurase să nu mai depindă de nimeni. Acum proiectul îl prinsese într-un gol de numerar. Tranzacția de milioane îi ridicase imaginea și îi coborâse libertatea. Avea obligații, etape și oameni care așteptau. Cota mea îi se păruse un activ nefolosit. Eu nu sunt activul tău, am spus. Știu cum sună acum. Nu cum sună. Ce este? Nu și-a cerut scuze. A spus că încă credea că proiectul ar fi reușit și că garanția ar fi fost scoasă. Regreta numai că legase banii de termenul meu, nu că îmi ceruse cota. Era o recunoaștere incompletă, dar mai cinstită decât o împăcare frumoasă. I-am spus condițiile pentru tranziția showroom-ului. Inventar, toate cheile, chirie modestă pentru o lună și dată de eliberare. Radu a cerut 2 luni. Am acceptat 6 săptămâni, dacă fotografia și numele meu rămâneau retrase, iar orice comunicare confirma că nu recomand proiectul. Mă pui să anunț că tatăl meu nu are încredere în mine. Te pun să nu spui că are. A spus că se gândește. Punga cu fructe a rămas pe noptieră. Nu știam dacă venise ca fiu, știam că plecase iar ca administrator. În seara aceea, juristul lui a trimis acordul de tranziție. 6 săptămâni, chirie, inventar, chei și nicio referire la numele meu în prezentări. Nu era capitulare, firma cumpăra timp, iar eu obțineam ieșirea din folosința fără margini. Am cerut avocatului să verifice și am semnat abia după ce medicamentele nu mai încețoșeau mintea. Radu a semnat pentru firmă. Data predării a devenit reală. Apoi medicul mi-a comunicat ce putea atunci. Nu era o garanție. Urma o analiza completă, controlul și alte decizii. N-am cerut o propoziție simplă despre vindecare. Ioana m-a dus acasă. Pregătise ratele și calendarul controalelor, cerându-mi acordul pentru fiecare lucru. În fața blocului, Radu ne aștepta. A luat geanta mea fără să întrebe și a urcat-o până la etaj. La ușă, Ioana i-a cerut cheia veche a apartamentului meu, fiindcă eu schimbasem între timp regula accesului. El a scos-o de pe inel și mi-a pus-o în palmă. Acum trebuie să sun pentru orice? Da, sunt fiul tău. Tocmai de aceea vreau să deschidem ușa unul pentru altul, nu să intrăm ca și cum mi se cuvine. A plecat fără să intre. Nu era pace. Era o limită pe care o respectase pentru prima dată, fără să primească bani, spațiu sau reputație în schimb. Din apartament se vedeau munții, dar eu m-am uitat la locul gol unde ținusem cutia cu scule. Garajul nu mai era al meu. Firma Ioanei lucra din nou. Operația trecuse. Iar showroom-ul avea o dată de închidere. Prețul nu dispăruse. Începuse doar să aibă margini. Primele 2 săptămâni după externare nu au semănat cu o victorie. Mă mișcam încet, dormeam prost și așteptam analiza completă. Ioana venea dimineața înainte de laborator, îmi lăsa mâncare și pleca fără să-mi inspecteze sertarele. Învățam amândoi o formă de grijă care nu confunda prezența cu proprietatea. Prima rată către colegi a plecat la timp. Am trimis fiecăruia dovada, deși niciunul n-o ceruse. Fostul maestru m-a sunat și mi-a spus să nu mă port cu ei ca și cum erau bancă. I-am răspuns că tocmai pentru că erau oameni, trebuia să țin promisiunea clară. Ioana își reluase livrările, dar lucra mai mult singură.
Clientul mare nu revenise. Ea nu îmi permitea să transform pierderea într-un monument al vinei mele. Îmi spunea doar cifrele când planificam. Radu suna rar. Întrebările lui erau corecte. Ce a spus medicul, dacă am nevoie de transport, când este controlul? Nu oferea bani. Nici eu nu ceream. După fiecare conversație revenea însă la termenul showroom-ului. Firma găsise un spațiu nou, mai scump, și voia să păstreze câteva instalații plătite de ea. I-am spus să le ia dacă nu afectau clădirea și dacă inventarul era semnat. În a 3-a săptămână am primit analiza și planul de control. Medicul a vorbit despre ce fusese făcut și despre ce urma să supraveghem. Nu mi-a promis că povestea medicală se închisese. Am ieșit cu o listă de date, nu cu certificatul unei vieți noi. Pe treptele clinicii, Ioana m-a întrebat pe cine sunam primul. Am spus, pe nimeni. Voiam o oră în care vestea să fie a mea. Ea a acceptat. După acea oră l-am sunat pe Radu. A răspuns imediat. A ascultat, a spus bine și a respirat adânc. Apoi m-a întrebat dacă putea veni la controlul următor. Poți, dacă vii pentru mine. Am înțeles, a spus. Nu eram sigur că înțelesese, dar nu mai puteam controla înțelegerea lui, numai accesul meu. Ziua predării showroom-ului a venit înaintea controlului. Am mers cu avocatul și cu Ioana. Firma lui Radu angajase o echipă de mutare. Mostrele, ecranele și mesele ieșeau pe rând. Pe peretele unde fusese fotografia mea, rămăsese un dreptunghi mai curat. Inventarul a scos la iveală 2 instalații fixate în pereți și o pardoseală plătită de firmă. Radu cerea despăgubiri. Avocatul meu a spus că investițiile trebuiau documentate și discutate separat. Eu am acceptat să nu cer refacerea imediată a pardoselii și să las instalațiile până la o evaluare. Nu voiam să câștig prin deteriorare. Radu a predat 6 chei. Lista inițială avea 7. A 7-a era la recepționistă, a spus. Recepționista care venise pentru procesul verbal a ridicat mâna. Predase cheia firmei cu o săptămână înainte. Radu a căutat în cutii și buzunare. Cheia lipsea. Am refuzat să semnez predarea completă. Nu l-am acuzat că o ascundea. Am consemnat lipsa și am cerut schimbarea ialei după evacuare, cu costul împărțit dacă cheia apărea. Radu s-a enervat. Pentru o cheie de 20 de lei blochez tot? Pentru o cheie nu declar că am primit 7. Ioana a intervenit înainte să ridice tonul. I-a spus că procesul verbal putea consemna adevărul și predarea continua. Radu a acceptat după ce juristul lui a confirmat. Partenerul care amânase proiectul a apărut pentru a verifica mutarea. Nu venise să mă susțină. Voia să știe dacă firma lui Radu mai avea litigii ascunse. I-am spus exact. Exista o discuție despre investiții, nu despre proprietatea mea și nu despre o infracțiune. Nu i-am povestit operația. Radu m-a privit surprins. Așteptase poate să-l lovesc prin adevărul pe care îl aveam. Eu nu voiam să-i iau ce nu mi-aparținea. Partenerul a cerut procesul verbal și noul contract de închiriere al firmei. Radu i le-a promis. Nu și-a reluat imediat angajamentul, dar a acceptat o nouă întâlnire. Compania nu era salvată de mine și nici distrusă de refuzul meu. Trebuia să-și dovedească singură stabilitatea. După plecarea lui, am semnat predarea cu mențiunea cheii lipsă. Ialele urmau să fie schimbate. Radu a pus pe masă ultima cheie pe care o avea și mi-a spus că nu mai exista nimic al lui în încăpere, în afară de instalațiile disputate. Ai obținut ce ai vrut, a spus. M-am uitat la spațiul gol. Nu îl puteam folosi imediat. Nu aveam plan și nici bani pentru amenajare. Obținusem controlul asupra unei cote și pierdusem atelierul care îmi folosise cu adevărat. Am oprit ce nu mai acceptam. Nu este același lucru cu a obține ce voiam. Ioana a plecat la laborator. Eu și Radu am rămas să așteptăm lăcătușul. Timp de o jumătate de oră nu am vorbit despre bani. El a strâns șuruburile rămase pe jos într-o cutie, iar eu am verificat ramele ușilor. Când eram mic, aici mirosea a ulei, a spus. Era service. Credeam că toate locurile tale vor rămâne. Și eu. Mi-a spus că noul showroom costa de 3 ori mai mult și că proiectul fusese redus. Câțiva contractori nu mai primeau volumul promis, dar oamenii lui de bază rămâneau. Nu cerea să-l compătimesc. Îmi arăta factura limitei mele. O plătesc și eu, am spus. Tu ai ales. Da, și tu ai ales să legi ajutorul de garanție. Conversația s-a oprit acolo. Niciunul nu putea plăti partea celuilalt. Lăcătușul a schimbat iala și ne-a dat 3 chei sigilate. Una a rămas la mine,
una la avocat, una urma să fie depusă într-un plic la administratorul clădirii pentru urgențe. Radu nu a cerut niciuna. Înainte să plece, a observat că procesul verbal nu spunea nimic despre recomandarea mea. A scos din mapă o declarație pregătită de jurist. Firma confirma că nu mai folosea numele, fotografia sau experiența mea drept susținere comercială. Am citit-o și am semnat de primire. Acum este suficient? M-a întrebat. Pentru această parte, da. Pentru familie? Acolo nu există proces verbal. S-a uitat la mine, apoi a plecat. Nu i-am cerut cheia apartamentului înapoi încă o dată. O predase. Unele lucruri trebuiau lăsate să fie fapte, nu lecții. Radu le-a spus rudelor că disputa de proprietate se încheiase și nu a mai pretins că refuzasem tratamentul. Am precizat o singură dată că Joana își primise banii și că firma continua într-o formă redusă. Nu am publicat proiectul și nu am cerut familiei un verdict. În aceeași săptămână am plătit a doua rată. Datoria spusă clar era mai ușoară decât ajutorul care își ascundea prețul. La control, Radu a venit cu 10 minute înainte. Nu a intrat în cabinet până nu l-am chemat. A ascultat ce putea medicul să ne spună și nu a pus întrebări despre costuri. Când consultația s-a terminat, a propus să mă ducă acasă. În mașină am trecut pe lângă strada garajului. Ușa era vopsită altfel. Am întors capul după ea. "Îți lipsește?" a spus. "Da, aș putea să-ți amenajez un colț în spațiul vechi după ce clarificăm investițiile." Oferta lui suna bine și tocmai de aceea era periculoasă. Ar fi readus bunătatea și accesul în aceeași zonă fără margini. Dacă voi folosi locul, facem un acord. Chirie, chei, termen. Chiar și între noi? Mai ales între noi. Radu a strâns volanul. Nu a retras oferta, dar nici nu a acceptat condițiile. M-a lăsat în fața blocului și a plecat spre noul showroom. Acasă, Ioana pusese pe masă șublerul curățat și termosul mamei. Spunea că avea nevoie de spațiu în dulap și trebuia să-mi păstrez lucrurile. Am deschis șublerul și l-am închis, măsura corect. Mai târziu, avocatul a sunat. Firma acceptase să renunțe la pretenția pentru o parte dintre investiții în schimbul lăsării pardoselii și instalațiilor. Disputa se putea închide fără proces. I-am cerut un acord scris și timp să-l citesc. Radu pierduse accesul, recomandarea și viteza. Eu pierdusem garajul, timp și apropiere. Pierderile nu se anulau. Pe masa mea rămăseseră 2 obiecte, 3 chei noi și calendarul ratelor. Pentru prima dată după diagnostic, viața nu părea reparată, părea doar din nou a mea. Acordul pentru investiții a venit într-o joi. Firma renunța la despăgubiri pentru pardoseală și instalațiile rămase, iar eu renunțam la cererea de readucere a spațiului la starea veche. Fiecare parte își plătea avocatul. Nu existau recunoașteri de vină. Am citit documentul de 2 ori. Radu ceruse o clauză prin care eu confirmam că disputa nu privea proiectele comerciale ale firmei. Era prea largă. Putea fi citită ca o validare a întregii lui conduite. Am propus formularea exactă. Acordul stingea numai pretențiile privind investițiile și folosința spațiului. Juristul lui a acceptat. Radu nu. A venit seara la mine după ce sunase la ușă. Avea documentul tipărit și mi-a spus că partenerul aștepta dovada închiderii conflictului. Fără o declarație mai largă, proiectul rămânea sub semnul întrebării. Eu nu am deschis o dispută despre proiectul tău, am spus. Dar toată lumea știe de ce ai retras spațiul. Știe ce a auzit. Eu nu confirm ce nu am verificat. Radu a cerut să scriu că nu îl acuzam de fraudă. I-am răspuns că nu îl acuzasem niciodată și puteam confirma asta. A vrut apoi să scriu că ajutorul medical nu fusese condiționat. Acolo ne-am oprit. Ai spus chiar tu că pentru tine era o aceeași soluție financiară? A fost o negociere proastă, nu șantaj. Nu folosesc cuvântul șantaj. Spun doar că banii au venit numai împreună cu semnătura. Și vrei să mă urmărească fraza asta toată viața? Pe mine mă urmărește garajul gol. Radu a pus documentul pe masă. În ochii lui era furie, dar și oboseală. Pentru prima dată consecința nu mai putea fi mutată pe angajați, pe Ioana sau pe medic. Era între noi doi. I-am propus o declarație scurtă. Nu aveam dovezi de infracțiune. Tranzacția de 18 milioane nu era lichiditatea personală a lui Radu, iar acordul închidea disputa imobiliară. Nu urma să spun că ajutorul fusese necondiționat. Partenerul va întreba de ce, a spus. Atunci îi răspunzi tu.
Ușor pentru tine, tu ai pensia, eu am oameni. Am deschis dosarul ratelor și i-am arătat graficul, nu ca să mă laud. Pensia mea era deja împărțită până anul următor. Garajul nu se întorcea. Diferența dintre noi nu era că eu nu plăteam, era că refuzam să-i folosesc pe alții drept monedă. Radu s-a ridicat și a mers la fereastră. Când mi-ai plătit prima datorie, ai vândut terenul bunicilor. Nu m-ai întrebat dacă pot trăi cu asta. Lovitura era corectă. Eu numisem acel gest ajutor, dar îi ascunsesem prețul și îl transformasem într-o datorie morală pe care o pomenisem în mintea mea de fiecare dată când el mă dezamăgea. Ai dreptate, am spus. Am decis singur și am așteptat recunoștință fără termen. Radu s-a întors. Nu se așteptase să-i dau dreptate. Atunci înțelegi de ce am încercat să rezolv totul. Înțeleg de unde ai învățat să amesteci ajutorul cu proprietatea. Nu înseamnă că accept. I-am spus că nu-i mai ceream recunoștință pentru terenul vândut atunci. Prețul acela fusese alegerea mea. La fel, prețul garajului era alegerea mea acum. Dar cota pe care încercase să o garanteze nu fusese încă alegerea mea și nu devenea a lui prin istoria familiei. Radu s-a așezat din nou. A acceptat declarația scurtă. Nu și-a cerut iertare. Nici eu nu i-am cerut-o. Am corectat documentul și l-am trimis avocaților. După semnare, partenerul lui Radu a continuat proiectul într-o formă redusă. Am aflat asta de la fiul meu, nu din oraș. Mi-a spus că pierduse marja pe care o sperase și că trebuia să amâne o extindere. Oamenii de bază rămâneau, dar 2 contracte temporare nu se prelungeau. Nu i-am spus că a meritat. O limită poate fi necesară, fără ca toate urmările ei să fie plăcute. Ioana a aflat și ea. Radu încercase să o convingă să-mi ceară o declarație mai caldă, dar ea refuzase să medieze. Când mi-a povestit, era mai supărată pe amândoi decât înainte. Ați petrecut o viață ajutându-vă fără să întrebați și apoi prezentând factura, a spus. Eu nu mai car facturile voastre. Avea dreptate. Am stabilit că discuțiile despre Radu nu mai intrau în laborator, iar problemele laboratorului nu erau folosite împotriva lui. Ioana rămânea sora lui și fiica mea, nu canalul nostru diplomatic. În săptămânile următoare, Radu mă suna direct și nu mai folosea Ioana drept intermediar. Într-o duminică a venit cu prăjituri cumpărate de la laborator la preț întreg și s-a oferit să-mi achite ratele fără condiții. Poți accepta un refuz fără să-l transformi în judecată? L-am întrebat. A spus că încerca. Am refuzat, iar el nu s-a supărat. Era un început mic, nu o împăcare. Încă nu știam dacă ar repeta ce făcuse. La următorul control, medicul a schimbat frecvența vizitelor și mi-a repetat că orice simptom nou trebuia anunțat. Nu eram scos din pericol printr-o formulă. Eram un om operat, urmărit, cu un corp care nu mai putea fi tratat ca un aparat reparat definitiv. Radu mă aștepta în hol. Venise fără să fie rugat, dar îmi scrisese înainte. Pe drum spre casă, mi-a spus că închidea vechea firmă de proiect pentru a separa riscurile. Nu îmi cerea nimic. Poate voia doar să arate că învățase ceva. Directoarea financiară? Am întrebat. A rămas. Nu mai lucrăm la fel. Nu i-am spus că știam partea ei. El nu m-a întrebat ce văzusem. Tăcerea aceea proteja mai mult decât reputația lui. La bloc, Radu a oprit motorul și mi-a spus că avea nevoie să știe dacă îl consideram hoț. Nu am dovada că ai furat sau falsificat ceva. Nu asta am întrebat. M-am gândit la răspuns. Te consider un om care a folosit frica tatălui său ca să obțină un acord și un fiu care a venit la spital, dar nu a putut rămâne fără să vorbească despre spațiu. Ambele sunt adevărate. A privit parbrizul și tu ești tatăl care mi-a plătit viața și apoi a ținut scorul 20 de ani. Da, am oprit asta. Eu nu știu dacă pot opri tot ce fac. Atunci nu-ți promit apropiere. Radu a închis ochii o clipă, apoi mi-a deschis portiera, fiindcă mânerul meu se blocase. Gestul a fost simplu și nu a cerut nimic. Înainte să cobor, i-am spus că putea veni duminică la cafea dacă suna. Nu îi dădeam cheia înapoi, nu îi dădeam spațiul, îi dădeam o oră la masă. O să sun, a spus. Nu știam dacă asta era suficient pentru o familie. Era suficient pentru ziua aceea. În luna următoare, am intrat pentru prima dată singur în fostul showroom. Instalațiile rămăseseră, dar încăperea era goală. Ecoul pașilor mi-amintea de garajul predat. Aveam 2 spații în poveste, unul recuperat, altul pierdut.
numai cel pierdut fusese cu adevărat al vieții mele. Un agent mi-a propus un chiriaș. Am cerut contract, garanție și acces delimitat. Când omul a spus că ne înțelegem noi, am refuzat până la scrierea condițiilor. Ioana a venit să vadă spațiul. A spus că nu voia laborator acolo. Clienții ei erau în altă zonă și mutarea ar fi fost o risipă. Cu câteva luni înainte aș fi insistat că știu mai bine. Acum am întrebat doar dacă avea nevoie de ajutor, l-a căutat cuptorul amânat. Când termin eu de plătit ce am pierdut, a spus, atunci îmi cer dacă vrei. A zâmbit. Era primul zâmbet fără efort de după operație. Radu a sunat duminică, așa cum promisese. A venit, a băut cafea și a plecat după o oră. Nu am discutat despre firmă. A doua duminică nu a sunat. Nici eu nu l-am căutat. Apropierea nu se reconstruia prin program obligatoriu. Ratele plecau lunar, controalele aveau date, iar Ioana își refăcea clienții. Fiecare obligație avea nume și limită. Într-o seară am primit fotografia noului showroom al lui Radu. Nu apărea nicio referire la mine. Sub imagine scrisese, l-am deschis, fără garanția ta. I-am răspuns, așa trebuia. Nu a trimis inimă și nici scuze. A scris doar, știu. Am pus telefonul jos. Cuvântul nu repara nimic, dar pentru prima dată numea direcția corectă. Au trecut 6 luni. Nu spun asta ca să sar peste o vindecare, fiindcă nu există o linie atât de dreaptă. Au fost controale, nopți în care orice durere mi se părea un verdict și dimineți în care uitam câteva minute că fusesem operat. Medicii urmăreau ce trebuia urmărit. Eu respectam programările și nu mai ascundeam rezultatele de copii. Ratele către colegi plecau lunar. Uneori, fostul maestru îmi spunea să păstrez banii pentru medicamente și să amân. Acceptam numai când schimbarea era scrisă și valabilă pentru toți. Nu voiam privilegii tăcute, nici măcar de la prieteni. Spațiul comercial fusese închiriat unei firme mici de proiectare. Contractul avea termen, chirie, inventar și reguli pentru chei. Venitul acoperea o parte din datorii. Prima dată când chiriașul mi-a cerut o modificare, a spus, ne înțelegem. I-am răspuns că tocmai pentru a ne înțelege trebuia să scriem. N-a fost ofensat. Ioana cumpărase cuptorul amânat din banii ei. Laboratorul nu devenise mare, dar își recâștigase 2 clienți și o chemase din nou pe femeia trimisă acasă. Când am întrebat dacă puteam contribui, mi-a dat o cutie de pliat și mi-a spus că plata era o cafea. Am acceptat tariful. Radu își ținea firma în noul showroom. Proiectul de 18 milioane intrase într-o etapă mai mică. Nu se lăuda cu cifra veche. Când apărea în presă locală, vorbea despre echipă și despre riscuri asumate de companie, nu de familie. Ne vedeam rar, uneori venea duminica, suna înainte, nu-i dădusem cheia apartamentului înapoi și nu îmi ceruse. Conversațiile noastre aveau pauze lungi. Nu mai eram tatăl și fiul din fotografia de pe perete. Eram 2 bărbați care învățau câtă apropiere rămâne după ce accesul gratuit dispare. Într-o dimineață, cumpărătorul garajului m-a sunat. Mai găsise într-un sertar prins sub banc o cutie cu șuruburi, un caiet vechi și o fotografie a soției mele. Putea să le arunce, dar numărul meu era pe spatele caietului. Am mers cu Ioana. Ușa era acum gri, iar înăuntru funcționa un mic atelier de biciclete. Bancul meu fusese mutat spre perete. Nu mai aveam dreptul să intru fără invitație. Cumpărătorul ne-a lăsat câteva minute și mi-a dat cutia. În fotografie, soția mea stătea lângă termos și râdea de ceva rămas dincolo de cadru. Pe spate scrisese, să nu repari tot singur. Nu mi-aminteam mesajul. Poate îl citisem cândva și îl transformasem într-o glumă. Ioana s-a uitat la fotografie și a început să plângă. Nu din cauza banilor, ci pentru că mama ei ajunsese din nou între noi, fără să poată arbitra. Dacă îmi spuneai din prima, tot îți dădeam banii, a spus. Știu, dar aveam timp să nu pierd comanda. Știu și asta. Nu mai spune că ai vrut să mă protejezi. Nu mai spun. Am pus fotografia în caiet. Cumpărătorul s-a întors și m-a întrebat dacă voiam să văd ce făcuse cu locul. Mi-a arătat rafturile, standurile și o roată desfăcută. Își plătise atelierul și îl folosea. Nu-mi furase trecutul. Cumpărase ceea ce eu alesesem să vând. La plecare, Ioana a atins ușa gri. Te doare? Da. Regreți? M-am gândit. Regretam tăcerea, prețul mic și zilele pierdute. Nu regretam refuzul condiției. Regret cum am ajuns aici, nu ce am refuzat. În aceeași săptămână, Radu m-a invitat la noul showroom. Am întrebat de ce.
A spus că voia să-mi arate locul, nu să mă fotografieze și nu să mă prezinte partenerilor. Am acceptat după program când angajații plecaseră. Spațiul era mai mic, cu pereți simpli și mostre puține. Nu exista nimic despre familia Munteanu. Radu mi-a arătat biroul și sala de întâlniri. Apoi a scos dintr-un sertar fotografia veche cu mine și prima lui echipă. Am păstrat-o, a spus, dar nu o mai pun pe perete. Bine, nu știu dacă să ți-o dau. Este și trecutul tău. A pus-o la loc. M-a întrebat dacă puteam recomanda un tehnician pentru o verificare. I-am spus că îi pot da 3 nume, dar că fiecare vorbea în nume propriu și eu nu garantam firma. A acceptat. La ieșire, mi-a spus că directoarea financiară plecase între timp la altă companie. Nu din cauza mea, susținea el, ci pentru că nu mai avea încredere în modul în care luau deciziile. Îi oferise o recomandare corectă. Știi ce mi-a arătat? Am întrebat. Bănuiesc. Nu am păstrat copii. Știu, dacă aveai, le-aș fi văzut undeva. Nu mi-a mulțumit pentru tăcere. Ar fi sunat ca și cum îmi datora discreția în schimbul greșelii. Mi-a spus doar că mesajele existaseră și că le scrisese. Am folosit termenul tău, a spus. Mi-am spus că oricum te ajut. Era propoziția pe care o așteptasem și când a venit, nu a reparat garajul, comanda sau frica. Da, am răspuns. Nu îți cer să uiți. Nici eu nu îți cer să te distrugi. Îți cer să nu mai faci asta. Radu a spus că încerca. Nu a promis că devenise alt om. Pentru prima dată, răspunsul lui era mai mic decât imaginea pe care o construise despre sine. Mai rămânea o datorie pe care niciun acord nu o putea calcula. Ioana își reconstruise firma, dar între noi apăruse obiceiul de a verifica. Dacă nu răspundeam la telefon, venea întrebarea: ești bine sau ascunzi? Nu era control, era cicatricea tăcerii mele. Am stabilit o regulă simplă. După fiecare control îi trimiteam eu mesaj. Dacă nu răspundeam o zi întreagă, putea veni. În rest, nu trebuia să ghicească. Regula a redus apelurile și ne-a dat amândurora aer. Cu Radu nu exista aceeași ușurință. Uneori îmi trimitea fotografii din familie sau îmi cerea sfaturi tehnice. Alteori treceau săptămâni. La aniversarea lui m-a invitat la o masă mică. Am mers. Când unul dintre parteneri m-a întrebat dacă eram mândru de noul proiect, am răspuns că eram tatăl lui, nu evaluatorul firmei. Radu n-a intervenit și nu a folosit prezența mea drept recomandare. La plecare mi-a spus că răspunsul meu fusese rece. A fost exact. Nu poți fi numai exact cu familia, nici numai generos. A zâmbit amar. Ne recunoșteam vechile boli în propozițiile celuilalt. În luna a 7-a am achitat anticipat o parte din împrumut din chiria spațiului. Fostul maestru a venit să semnăm actualizarea. A văzut șublerul pe masă și l-a încercat. Încă merge. Ioana nu m-a lăsat să-l vând. Bine a făcut. I-am spus că nu mai consideram cererea de ajutor o rușine. Rușinos fusese să-i las pe ceilalți să afle când nu mai avea opțiuni. El a răspuns că oamenii nu se strică pentru că cer. Se strică atunci când folosesc ajutorul ca să intre în casa altuia și uită să mai iasă. Nu era o morală pentru Radu, era și pentru mine. Într-o sâmbătă, Ioana mi-a spus că puteam lua ultima masă din garaj dacă o demontam. Acolo reparasem primul aparat după pensionare. Am ajuns dimineața. Proprietarul ne lăsase cheia. Am intrat ca musafiri. Masa stătea lângă peretele din spate. Ioana adusese 2 chei fixe, șurubelnițe și termosul mamei ei. A pus șublerul pe pervaz. Nu ne trebuie la demontat, am spus. Știu, dar aici este locul pentru o oră. Am scos sertarele și picioarele. Sub blat erau inițialele copiilor. Radu își scrisese litera mai mare, iar Ioana o tăiase și își scrisese numele de desubt. Am fotografiat urmele. Nu am tăiat bucata de lemn. Masa trebuia să rămână întreagă pentru omul care o cumpărase. Am băut cafea în picioare în încăperea altuia. Nu era public și nimeni nu știa ce pierdusem. Telefonul a vibrat. Radu întreba dacă putea veni să ne ajute. Ioana îi spusese unde eram. M-am uitat la ea. Eu i-am scris, a spus. Nu ca să vă împac. Masa este și din copilăria lui. I-am răspuns lui Radu că putea veni. A apărut după 20 de minute. A sunat la ușă și a așteptat să-i deschidem. A luat un capăt al blatului fără să spună că știe mai bine. Am dus masa până la duba Ioanei. Radu a văzut șublerul pe pervaz și l-a luat în palmă. Pe acesta îl țin minte. A rămas, am spus. Mi l-a dat înapoi.
n-a cerut să păstreze nimic. După ce am închis ușa, el a plecat spre mașina lui, iar Ioana a urcat în dubă. Nu ne-am îmbrățișat și nu am promis că familia era reparată. Am rămas o clipă cu șublerul în buzunar și termosul în mână. Atelierul era gol, masa pleca, iar eu încă aveam controale și datorii. Dar banii Ioanei erau în firma ei, cota mea nu garanta proiectul nimănui, iar fiul meu învățase măcar să sune. Am încuiat și am pus cheia în cutia poștală a proprietarului. Apoi am urcat lângă fiica mea. Nu mai aveam un loc în care să repar totul singur. Pentru prima dată, asta nu mi s-a părut o pierdere. Din atelierul rămas gol, vă mulțumesc pentru timpul oferit. Lăsați o apreciere și abonați-vă. În comentarii spuneți-mi care ar fi primul gest sincer prin care Radu ar putea recâștiga încrederea tatălui său. Ne reauzim curând cu următoarea poveste.